Salut, bună dimineața tuturor care urmăriți filmul ăsta. Este un film de debut pentru un canal în care eu aș vrea să îmbunătățesc un pic atitudinea în trafic. Atitudinea nu în trafic, pe drum. Pe drum. Am remarcat că sunt tot felul de prezentări ale lucrurilor care se întâmplă pe drum și în general, lumea prezintă aspectele negative. Sunt într-adevăr mulți berbeci și multe berbece pe drum care merită puse la un panou al dezonoarei, dar eu cred că împreună cu mai mulți oameni care sper eu să colaboreze la canalul ăsta, să încerc să prezint lucrurile pozitive din trafic și mai mult de atâta, dacă nu sunt suficiente lucruri pozitive, deși eu sunt sigur că sunt, aș vrea să îmbunătățesc un pic atitudinea pe drum prin faptul că voi încerca să transmit un sentiment care să facă ca noi toți să fim mai politicoși în trafic. Se vorbește despre conducere defensivă, conducere preventivă, conducere mama bla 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 și în școală nimeni nu vorbește că de fapt tu trebuie să fii politicos în trafic, cum de altfel e frumos să fii politicos oriunde mergi, oriunde ești. Ei, ce aș vrea să se întâmple cu chestia asta este că aștept ca împreună cu voi, aștept să aud povești frumoase din trafic. Povești în care cineva ajută, fără să fie forțat, fără să fie scris în lege, ci efectiv să fie o atitudine care să fie mai bună și mai frumoasă decât legea. Și o să înțelegeți că, de fapt, până și o atitudine negativă poate fi interpretată frumos. Am să vă spun imediat la ce mă refer. Aș vrea, deci ce urmăresc este, eu sunt foarte mult timp la volan, pentru că, mă rog, asta e învățat 24 de ani, ca să ajung să conduc bine. Și conduc motocicletă, scooter, mașină mică, acum sunt într-o dubă, conduc camion articulat și o să încerc să fac live-uri din toată activitatea asta, în așa fel încât să vedeți ce se întâmplă și mi-ar fi extrem de plăcut să vă și povestesc câte una alta, să fac ziua, să zicem așa, un pic mai frumoasă. Sunt lucruri care se întâmplă frumos în trafic, aș vrea să le prezint prin intermediul vostru, pentru că sunt istorioare pe care toată lumea le are și care istorioare care pot fi prezentate spre amuzamentul și spre, cum să zic eu, considerația celorlalți și poate că împreună cu voi o să reușim să facem șoselele mai bune, fără înjurături, fără împingeri, fără lupte, fără... Deci să facem totul să curgă mai frumos. Și acum să vă spun despre atitudinea aia negativă în trafic, care de fapt poate fi uneori un lucru bun. Dacă, de exemplu, pe o reducere de viteză de 50 pe oră toată lumea merge cu 70 și tu mergi cu 50, încurci. Eu așa zic, e frumos, e legal să mergi cu 50, e perfect, ar fi frumos să meargă toată lumea cu 50, dar, de exemplu, dacă toată lumea merge cu 70 și unul din noi merge cu 50, ăla încurcă circulația în momentul respectiv și în locul respectiv. Și astea sunt lucruri care trebuie luate în considerație. Tot la fel cum aș vrea să înțelegeți că, de exemplu, în lege spune că are prioritate cel care urcă. E adevărat și e frumos, dar dacă ăla care urcă constată că e mai... Atunci, pe moment, e o analiză, o situație care efectiv trebuie să fie
cum să zic eu, normală și instinctuală, să spunem. Dacă vezi că un camion mare coboară și tu ai totuși prioritate, dar ăla are cum să zic eu, un obstacol sau ceva și tu poți să-l ajuți, deși ai prioritate în urcare și îl lași pe ăla să treacă, e foarte, foarte bine să faci lucrul ăsta și foarte frumos, toată lumea o să fie mulțumită, până și tu care l-ai lăsat pe ăla să treacă, să ai un sentiment de mulțumire. În altă ordine de idei, eu conducând destul de mult timp camion și conducând foarte, foarte mult timp în Anglia, o să fac cât pot de multe live-uri în așa fel încât voi să-mi puteți pune întrebări și eu să vă răspund în legătură cu condusul și poate și cu alte aspecte, nu neapărat cu conducerea. Singura problemă este că deocamdată din ce știu eu să fac pe live-urile astea, scuze, dar mi s-a defectat, mi-a căzut telefonul din ventuză. Numai o secundă. Ceva neprevăzut, dar până și ăsta are farmec. Deci o să încerc să fac live-uri în care să pot discuta cu voi. Numai că nu pot, cum să zic, trebuie să văd cum pot să fac chestia asta, ca voi să puteți întreba și eu să aud, nu să scrieți, pentru că nu pot umbla la telefon în timp ce conduc. Și trebuie să mă gândesc cum fac lucrul ăsta, dar în principiu aș vrea ca voi să-mi transmiteți tot felul de povești pe care le aveți în legătură cu traficul, tot felul de întrebări la care nu numai eu să răspund, ci să răspundeți toți. Oricine ar vrea să răspundă sau are o idee în legătură cu o situație apărută să poată să spună ceea ce crede despre asta. Și poate că în felul ăsta, încercând să devenim mai politicoși în trafic, o să vedeți că politicosul ăsta cuprinde toate, conducerea politicoasă cuprinde și defensiva și conducerea defensivă și conducerea preventivă și o să fie un concept, după părerea mea, mai frumos decât ce s-a întâmplat până acum. Vreau să vă spun că am experiență, cred eu, suficientă și vreau să spun că dacă la 18 ani de-abia așteptam să-mi iau permisul să conduc și eu aveam o mașină, o rablă de Trabant, pe ăla am învățat să conduc, pe ăla am învățat să repar foarte, foarte multe. Acum m-am cam plictisit să conduc și poate ar fi frumos, adică mie sigur o să-mi placă să stau de vorbă cu voi, că mai îmi trece vremea la volan. Cam asta am vrut să vă spun în legătură cu ceea ce vreau să fac cu canalul ăsta și sper să fie frumos și pentru voi și pentru mine. Sunt multe canale, am văzut multe canale românești care prezintă mașini, tot la fel cum prezintă canale care prezintă situații din trafic, dar sunt situații de alea din trafic în care mai mult ne împingem unul la altul și strigăm unul la altul. Eu aș vrea să fac un canal în care să vedem cum ne simțim bine unul lângă altul participând în trafic. Cam asta ar fi pentru început și vă doresc tuturor o zi bună și sper poate să vă placă chestia asta și aș fi tare bucuros. Să aveți o zi bună.